Spune-ne cum o vezi pe Mihaela. Am perceput într-un magazin fracțiune de secundă și am văzut un reptilian în partea dreaptă a ei. După ce am văzut-o în magazin așeza niște conserve pe rafturi, am văzut-o în, asta cum îi spune, în spatele tișghelei. Pare umilă, pare... Știe că e observată de reptilian? L-a văzut? Da, știe că este observată, dar cum să spun, văd că a și păruit-o. În spatele capului nu-i percep păr. E cheală. A pedepsit-o. Care e motivul pentru care a pedepsit? E moale. Adică, ce E nu-i oferă? pufoasă în mișcări. Și lui nu-i place? E ceva de genul și-a subminat autoritatea, și-a subminat, nu și-a subminat, și-a arătat autoritatea. A prins-o într-un moment de slăbiciune în care n-avea curajul să iasă din magazin și în momentul ăla a tras-o de păr și e ca și când a îngenunchiat-o. I-a arătat locul. Adică nu mai emitea frecvența de care el avea nevoie? Și a pedepsit-o pentru asta? Că doar nu se gândește la binele ei, bănuiesc. Care e motivul? Nu că nu mai emitea. Asta s-a întâmplat după sesiune. Așa? Că a avut curajul să preia conducerea, să-și preia conducerea, a? A avut curajul să fie ea și a aprins lumina. Pentru un moment. Scurt, probabil. Da, da, Și de atunci a preluat frică de la el și de asta nu mai poate. Da, și e Am preluat înțeles. din câmpul soțului. Reptilianul? Mhm. Da, da, da. Hai să vedem, el l-a trimis să o căpăcească? Nu, el era în casă, nu el l-a trimis. Ea l-a atras? L-a atras pe senzația asta de moale, pe senzația de frică, pe senzația de Lipsă de autoritate. decizii. Da, după părerea mea este punctul forte la care ea trebuie să lucreze, punctul cheie, cum să spun, important. Autoritate încă de la E început. și nevoia de a fi ajutată, nevoia de a fi validată, văzută, nevoia de a fi protejată, din nou spun, dar protejată afectiv. Are ego-ul foarte, foarte, foarte mic. Având ego-ul foarte mic, îi lipsește cu desăvârșire curajul și forța de a acționa. Unde-i neîncrederea în ea? Hai să-i scoatem neîncredere. În gât. Dai comandă ca toată neîncrederea din tot corpul, din toate celulele, din toate câmpurile tale, din inima ta, din sufletul tău, din mintea ta să iasă acum, 1, 2, 3, pentru totdeauna. Toată neîncrederea, tot acest program, cu copii, cu amprente, cu totul, din toate timpurile de când s-a creat. Așa. Pe acest fond a venit reptilianul, cred. Hai să vedem, Amalia. Spiritul meu îi face în față la fel, ca un fel de bulă de lumină mai accentuată. Deci că e o lumină electrică asta. Și îi spune, ne-a recunoscut. În momentul în care ne-a recunoscut la Tișghea, s-a dat înspre noi. Bineînțeles că reptilianul nu e acolo, dar nu are curajul să se apropie. Și a spus că trebuie să pună aici tot ceea ce o deranjează, în special vorbele nerostite, durerea, nevoia de a fi văzută, frica de a lua decizii, frica de a face ceva, frica de a acționa în direcția dorită, nevoia de victimizare, îndoiala, tristețea, regretul, neputința, persecuția, iar frica
nevoia de a fi bolnavă, lipsa de atenție. Și percep că sfera asta îi le alchimizează și le trimite înapoi, îi le bagă în centrul inimii și în plexul solar. În momentul în care energia asta intră în centrii ei, percep că începe să-i crească părul. Spiritul meu spune că asta înseamnă faptul că era cheal acolo de vitalitate completă. De acolo și senzația de a dormi tot timpul, de acolo și senzația de a de moleșeală. Adică reptilianul ăla i-a luat toată puterea, nu? Când a atins-o acolo, când a devitalizat-o. A devitalizat-o, era toate această energie. Da. Dacă mai are de sacrificiu ceva, dacă mai are de suferință pe toate planurile, dacă mai are grija excesivă referitor și la familie. Tensiunea, stresul. Să scoată tot. Compulsivitatea. Îndoiala, nemulțumirea. Agresivitatea. Lăcomia de iubire. Autostima scăzută, devalorizarea. Lipsa de respect față de propria persoană. Da? Lipsa de curaj și rezistența la schimbare. Și am adăugat eu deși nu mai vrea să scoată, am adăugat eu să scoată și frica de schimbare. Și frica să iasă din zona de confort, i-am tras-o eu afară. Spiritul ei spune că e ok pentru ei, deja e prea mult. O dezechilibrează. Ok, păi a scos destule, e bine. E foarte bine. Hai să vedem cum arată. Acum a scos pe teșgheale, a scos... I-a crescut părul. Nu, tot în bula respectivă i-a transformat spiritul meu. Și spiritul ei, văd că s-a poziționat între noi și reptilianul respectiv, pentru că l-am perceput că a început nu să se înalțe, a început să se îngroașe și dădea să se apropie către noi, dar nu cu pași, el doar se îngrășa, se mărea în volum cum ar veni ca să ajungă mai către noi. Are vreo înțelegere cu el? A semnat ceva? A făcut ceva de frică? A acceptat tacit. S-a supus tacit. I-a recunoscut autoritatea prin simplu fapt că nu a făcut nimic. Păi poate să anuleze toate accepturile astea tacite. Acum pentru totdeauna. Îți propui, Mihaela, toate aceste autorizații pe care le-ai dat în mod tacit, prin frică, prin toate cele, prin îndoială, prin tot ce ai manifestat tu, să le anulezi din, nu știu, din câmpul lui, Nu, din câmpul ei. Din câmpul dintre ei, nu știu, că de la ea am scos tot, dar să-și ia tot ce a creat, cu tot ce l-a împuternicit pe ăsta, cu tot ce l-a îngrășat pe ăsta, să-și ia toată energia de acolo. Fii atentă. Cum să spun? Stai să-mi rog spiritul să-mi traducă energetic. Noi două trăim în aceeași casă. Exemplu, da? Exemplu, da, bineînțeles. Da. Faptul că eu te pun să faci curățenie și tu te apuci și faci, deși nu spui accept, nu accept, nu știu ce, asta deja, cum să spun, mi-a dat putere asupra ta. Energia aia de, cum să spun, tu faci gen de frica mea, da, sau faci că așa ești obișnuită să faci, tu în timpul ăla emani o energie. Da. Energia aceea mă hrănește pe mine. Așa și la... De asta s-a îngreșat, da.
De asta m-am Deci, și oprit, pentru că trebuia făcut ceva acolo. exact, deci Când nu s-a neapărat îngreșat. că trebuia să zică da, că trebuie, ea doar a făcut ce a zis el. A făcut ce a zis el, a tăcut, nu i-a reproșat, nu s-a manifestat, nu a luat o decizie să se ducă undeva în care să nu-l mai vadă, așa? Pentru că dacă i-ar fi pus piciorul în prag și ar fi zis gata, stop, până aici ajunge Ioana, Amalia, pune mâna și fă curățenie singur în casă, cum să spun, din start tu te ridicai și eu scădeam sau veneai la egalul meu și plecai, adică ceva genul ok. Și Exact. ok, s-a înțeles, știi? Exact, da. Nu-i mai dai Sau lui e ca și hrană și când satisfacție. Când îi dai satisfacție lui că faci ce e bine pentru el, asta înseamnă hrană Sau- pentru... Da, sau e ca și când mă duc într-un parc cu copilul Da. și punem masa, fel de farfurii și trece Ioana, trece Mihaela pe acolo și se așează la masă și începe să mănânce. Mie nu-mi convine că mi-am mâncarea de la copil, da, dar nici nu spun nimic. Da, asta înseamnă accept tacit. Corect. Și ei cresc și tu te consumi și te slăbești. Și pentru fizic că și mental. Psihic și mental și energetic și din toate punctele de vedere, ba mai mult de atât, emani o energie acidă în momentul ăsta, pentru că mie nu convine că tu, poate ai singura mâncare care o am eu, știi? Da, da, și nu convine că tu mănânci mâncarea la copil, înțelegi? Și cum să spun, mă uit, hai că îi la o bucățică, îi la 2 bucățele, 3 bucățele, dar deja gata, că deja am golul, mi se creează emoția aia, copilul meu nu mai are ce să mănânce sau se creează alte frici, știi? Altfel mă conectez și la conștientul colectiv și de acolo, și egregoare, și de acolo încep să preiau. Frica că nu mai am mâncare, frica că nu știu ce, frica că dacă vii și mâine și mănânci mâncare, frica și tot așa, știi? Da, da. Ceea ce... Da, ceea ce e rău. Ba mai mult, scuze. Ba mai mult de atât există riscul ca tu să mă urmărești știind că eu n-am comentat, da? Și tu poți să mănânci oricând. Adică la un moment dat să mai vii, da, și altă dată. La mine. Păi asta se întâmplă, chiar asta se întâmplă la ea. Da, corect. Că văzându-o așa, ei acționează tot mai mult și cum se cheamă, apasă accelerația. Și mai ales că strigă pe Doamne tot timpul, e ca și când e un alt accept e ca și când îi dă accept direct lui Iahve să-l lase pe ăsta fără niciun fel de probleme în câmpul ei, e ca și când îl ține. E ca și când acceptul ăsta tacit pecetuiește cu cuvântul ăsta Doamne. Da, da, da. Ștampilează. Bun, deci eliminat întâi factorii și după aceea acționat, Miha, ca să înțelegi. Da, da. Acum am făcut un obicei să anulez de creez, de fie când mai îmi scapă, că mă controlez, dar mai îmi scapă. Că, Da, și poate ți-a scăpat fără să-ți amintești să mai decreezi și uite așa. Da, dar spiritul meu revine și spune, nu totul se întâmplă cu anulez de creez de fiecare dată. Merge o dată, merge de 2 ori, merge de 9 ori, dar a 10-a oară deja se exagerează cu anulez de creez. Pentru că te-ai obișnuit, e un alt reflex. Și mintea nu mai decrează. Exact, și nu se mai decrează. E ca și când doar o zi superficial. E ca te iubesc ăla, știi, te iubesc, Ioana, dar de fapt în mine nu se creează nicio emoție. Știi, e doar un... Nu simți nimica. Cum îi spune, un tic verbal. Verbal. Wow, da. Un formalism. De asta creația la unii se întâmplă greu, pentru că nu pun emoție, așa cum ai mai spus tu într-o sesiune. Deci cuvântul însoțit de emoție este important. De lege e ștampilă. Tu când zici Doamne, pui o emoție acolo. Dacă îmi zici anulez, imediat. Dacă îmi zici anulez de creez, e ca un, cum se cheamă, ca un obicei de asta. Da, cum a zis Amalia. Nu e ușor să înțelegem toate astea, Amalia. Probabil de aceea am și visele care am scris acolo. Visez că eu strig la toată lumea că nu am religie și că n-am să mă lase. Da, nevoia de a anula ce ai... Are o nevoie de apartenență ieșită din comun. Să știi că nu trebuie să strigi altora, trebuie să strigi ție.
Să fii convinsă tu că nu mai ai nevoie de... Nu, erau persoane în vis care îmi spuneau să merg la nu știu ce chestii de-astea, ritual, și eu refuzam și le insistau și pe urmă răbufneam. Da. Influența acestora erau, probabil. Bine, hai să vedem ce mai îți arată, ce mai vrea să știe. Dacă nu, continuăm. Tot ce s-a întâmplat aici, la Tișgheaua asta. A dispărut reptilianul? Nu, pentru că încă nu s-a alungat definitiv, adică nu i s-a pus stop. Doar s-a destructurat energia Trebuie să-l... accepturilor. Exact. Și acum spiritul meu să le elimine spune exact așa. Da, spiritul meu îi spune exact așa, că îl trimite într-un portal pe o frecvență asemănătoare lui. Și abia acum închide și sigilează portalul. Dar până să sigileze portalul, percep că îi trimite undă informatoare în care îi dă interzis în câmpurile ei pentru totdeauna. La care am auzit reptilianul zicând, vom vedea lucrul ăsta. Păi dacă el aparține soțului și e trimis într-un portal, se întoarce la soțul? El a trimis din câmpul ei pe frecvența ei. Dacă are înțelegeri și ce avea cu soțul, fix treaba, problema lor, se întoarce și la el. Adică el a plecat pe portal din câmpul ei. Bun, mai e ceva în câmpul ei? Hai să vedem întâi, dacă înainte de puncte, să vedem dacă mai și-a creat ceva, înțelegeri cu cineva, a semnat ceva involuntar. A chemat spiritul ei, în numele ei, toate lucrurile astea. Momentan nu are contracte, pe nivelul la care este, spune că nu are contracte, nu are chestiile astea. În schimb, au început noaptea să-i dea dovadă, să-i dea târcoale niște gri, care sunt puși de Iahve să o implanteze cumva sau să experimenteze puțin pe ea, pentru că e marfă nouă și proaspătă, cum ar veni. Și e destul de docilă, cum s-a observat, și ar putea să o corupă. Corect. Și am întrebat, asta înseamnă că tu ne-ai chemat? La care spiritul ei spune, a dat în cap așa, ceva de genul, e timpul să facă o schimbare de mult timp. Mă doare gura, zice, de cât îi spun și de cât îi transmit și de cât îi implementez, întâmple, că e timpul să facă o schimbare și... Deci nu, n-a apărut și acum de față cu ea i-a barat și îi spune că va trebui să o învețe, să fie mai categorică, să fie mai stăpână de sine, să știe ce vrea. Mai autoritară, da. Asta îi lipsește cu desăvârșire. Auzi. Așa. Deci n-a încheiat cu nimeni. Hai să vedem dacă mai are, îi mai face o scanare, să vedem dacă mai are blocaje. Da? Dacă are ceva. Implanturi. Da, uite, are un implant unde a fost cheală. Are un implant de subminare a autorității ei. Da. De acolo și senzația de moleșeală și mai accentuată și de cap greu așa. Adică mi-a arătat-o și la birou, că de multe ori pune fruntea pe mână. Are niște larve astrale pe spate, pe omoplatul, stai să mă duc în spatele ei drept. De acolo și junghiurile. Are are în gât, mai sus puțin de centrul energetic al gâtului, are ca un fel de ghemotop de pânză de păianjen. Asta o împiedică să vorbească și mai mult. Bine, ea în mintea ei vorbește foarte mult, dar doar atât. Se neacă dacă vorbește.
Scoatem tot, eliminăm și transformăm în energie pură. Plexus solar. De ce se îngrașă? Nevoia de protecție și, cum să spun, deci una la mână nevoia de protecție, acum că ai spus, și a doua la mână nevoia de a fi nevoia de a fi văzută, nevoia de a conta. Mănâncă ca să se îngrașe, ca să fie observată, să fie văzută. Dar până nu se vede ea pe ea, așa cum este, și nu lucrează la ea, nu prea o să vadă nimeni. Are o chestie la plexus solar, dar nu... În mod normal, centrul energetic ar trebui să emită sferic. Ok, pâlnie, dar sferic. La ea emite un fel de rază ștearsă, dreaptă, dar nu se duce prea mult. E inhibat de o emoție, de un program, ceva? Și redus la forma asta? Nu. Acum am văzut. A trebuit să intru acolo ca să văd. E strâns. Sugrumat? Da, este sugrumat cu... Zici că e un covriguz din ăla mic. Știi? Deci, cum se explică mai bine? Eu spun cum văd eu. Plexus solar în față, ăsta Da. din dreptul între buric și stomac. Da? Deci are emisie și recepționează și primește. Ca o, cum îi spune, ca o pâlnie. Da. Exact, ca o pâlnie. Da. El, în mod normal, obligatoriu trebuie să aibă transmisiune și în spate. Da. Dar cum să spun, și ăla din spate e puțin, mulți spun că avem 7 centri energetici, da? Corect, sunt 7 centri energetici principal. Pe față, 7 pe spate. Pentru că fiecare centru energetic din față corespunde are transmisiune și la celălalt. Da. Corespunde, corect. Astfel încât tot timpul se face vortexul acela de jur împrejurul nostru, știi? La ea, exact cum ar veni între coloana vertebrală în interior, este un inel. Pentru că pe spate n-a perceput nimic. Nu-i ajunge și pe spate. Exact, nu mai dădea. Adică, în mod normal, mulți confundă și spun că avem 7 centri energetici principali. Eu pot să-i contrazic în fiecare sesiune, percep că noi de fapt avem 14. 7 pe față, 7 pe... 7 pe față, 7 pe spate, da, exact. Și exact așa, forma asta de pâlnie, de colo până acolo, dar emite energie, cum să spun, ca un glob din ăla, ca o lanternă din aia care emite așa în toate părțile. Asta formează și ține câmpul. Deci ăla după spate, de acolo și senzația că o doare spatele, de acolo și senzația de mălășeală, de acolo lipsa împământării, lipsa concentrării, lipsa vitalității, lipsa vieții, lipsa plăcerii, lipsa tuturor. Inclusiv voința și puterea. Bun, deci acum i-am desfăcut căpăcelul ăsta și da, era pus de reptilianul respectiv. Asta ziceam, da. În mod normal ar trebui să simtă căldură acolo, o înțepătură și căldură, pentru că țâșnește. Da. Ca și cum se redeschide. Da. Percep, da? Da. Stau pe sprijinită și e așa de bine. La fel, chakra sexuală, iar nefolosită, e, cum să spun, s-a hrănit și cu dorința asta, cu fanteziile astea care le are în cap. În momentul în care avem fantezie, emitem și o energie sexuală. Dacă avem fantezii cu bani, cu nu știu ce, emitem din plexus solar și din rădăcină și tot așa, știi? La ea, cum să spun,
e mai nefolosit. Când și când se vede că e folosit, e cum să spun, îi se deschide plăcerea și îi se închide. Adică dacă are fantezie cu vreunul, ea simte mai mult în inimă decât să simtă atracție sexuală, știi? Larve astrale înfricat. Asta îi accentuează ura, frica și repulsia. Da. Da, și foarte multă energie cărămizie în ambirinichi. Frici de viitor, frici de acțiune, frici de planuri, frici de scopuri, frici. Aproape că formează așa ca un lingou. Energia asta. De acolo și senzația de a, cum să spun, are niște emoții. Aș zice că îi vine să facă pipi des în momentul când se gândește la o chestie și e ca și când se concentrează pe... Ei se distrage atenția. Da. Și la fel, centrii energetici ai tălpilor închiși. Iar fricile astea care le-a avut în rinichi, percep că i-a făcut picioarele rigide din nou. Se mișcă așa, parcă ar avea lemne în loc de picioare. E grea. Da. Gălezne groasă, ca la elefant. Așa simți eu? Da. Așa și le am. Nu mai percep nimic. Să vedem și liniile de potențial atunci. Să vedem ce și-a Pe mai supunere. proiectat. Și-a construit 3 pe supunere. Și 2 pe așteptare de desubt văd. Da. Da. Așteaptă de la alții, așteaptă să se întâmple ceva care să o schimbe, așteaptă din afara ei, da? Hai să mergem pe punct. Bun. Am curățat linii de potențial. Hai să vedem ce mai are. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective. Astrale inferioare, entități și câmpurile lor, da? Mai Pentru are că și acolo? Da? Da, coboară pe acolo din când în când. Și avea string cu respectivul reptiloid. Bun, s-a curățat tot și a șters. Spuneți acum, propuneți tot ceea ce îți dorești, Mihaela, pe linia de potențial, să fii autoritară, să iei decizia cea mai bună pentru tine, alături de spiritul tău, să te înțelegi cu toată lumea, să iasă exact cum e mai bine pentru tine și pentru toți cei din jur. Hai să mergem pe puncte acum, Amalia. Vreau să știi de ce a murit tatăl meu cu o zi înainte de căsătoria mea. Era un semn să nu mă mărit, că de atunci căsătoria ei nu a mers de la început și că... Atunci a început ei stadiul karmic cu soțul. Adică ea vrea să înțeleagă dacă tatăl ei i-a dat un semn, a murit chiar înainte să se căsătorească. A fost o sincronicitate care pentru ea înseamnă faptul că i-a început relația karmică cu soțul. Dacă, ok, așa a fost stipulat și prezentat în contractul respectiv și în contracturile față de ei, pentru că dacă ea în fizic ar fi avut tatăl care ar fi trăit, altfel ar fi stat situația. Deci erau hotărâți să o cuprindă bine pe ea și i-a propus să moară și tatăl chiar înainte, ca să nu îi împiedice, nu? Și ei au acceptat contractul, că da, suntem manipulați. Eu așa văd, cel puțin. Așa este. Așa, cum este tata? E bine? Ce zice? Îl chemăm acum sau la cordoane? La cordoane, că acum nu-mi dă nimic.
Cât mai am karma cu soțul meu? E încheiată de mult, dar în ritmul ăsta tacit e ca și când o va redeschide iar. Cum O să să o spun? încarce Fii atentă, un nou să-ți dau un început să faci. exemplu. Da, da. Noi facem un contract cu electrica, da? Ne Da. expiră contractul, dar noi tot ne bucurăm de curent, înțelegi? Mhm. Deci asta înseamnă că, deși contractul ăla nu mai este legal, atâta timp cât noi nu-l schimbăm sau nu-l întrerupem, e acord de ambele părți. Și există șansa să te duci să mai faci odată, dacă nu. Să-l mai faci E o odată, decizie. dar zice că nu neapărat să faci contractul, efectiv karma dintre Aha. tine și el, o Merge în prelungești continuare. sau o reînnoiești. Mhm. De ce nu pot asta să înțelege? De ce nu poate divorța? S-a înțeles tot timpul internet. Așa. Dacă este pe... Senzația Da? că acum oricum s-au reactivat cordoanele cu vii. Mhm. Senzația ei de moale, cum spune băiatul, Mhm. exact așa face băiatul mexiceaul, zice, e moale rău de tot, zice, nimic nu face chiar dacă îi spui, știi? Da, iată, deranjează și pe ei. Da, chestia asta. Gândurile astea, energia asta de nemulțumire pe care ea o emite atât la serviciu, referitor cu colega, da? Da. Prioritar cordonul cu colega acum, Mhm. atât și cu soțul în casă, cât și copiii, cum să spun, pe lângă faptul că îi hrănește pe ei, le dă autoritate, le dă Mhm. superioritate, le dă drept de decizie asupra ei, Da. o slăbește, e ca și când și ăștia îi curmă vitalitatea, Da. îi încarcă energetic. Pentru că ea nezicând nimic, nepunând piciorul în prag, ceilalți se consideră șefuți peste ea, ba mai mult de atât, vine și la masa ei, cum ar veni, știi? Da, da, da. Un fel de vampiraș energetic, atât colega cât și soțul, dar asta depinde doar și numai de ea. Și aud copilul, păi dacă este moale, Da. Dacă este benefic să cumpăr un apartament mic în orașul meu. îi este benefic să cumpere dacă va locui în el. Dată pentru alte scopuri, nu? 36 mi-arată compatibilitate pentru alte scopuri. Mai Cred că să-l compatibilă închirieze, arată să o scoate un bani. casă. Apartament nu mi ridică de 36 compatibilitate. În schimb, casa mi-arată deja de 78 compatibil pentru ea. Da, o casă îmi doresc, da. Iată că ai simțit că e mai compatibil cu casa de ei. Deci doreai mai mult casă, da? Spiritul ei spune că ea știe totul, nu că simte. Ea deja știe totul, decât că are nevoie de cineva care să-i spună, da, așa e. Vezi bine, simți bine. N-are încredere în ea. N-avea încredere în ea. Ce menire am, serviciul? Să trăiești, să experimentezi, să te bucuri, să guști, să miroși, să râzi. Compatibilitatea cu serviciu. 79. La colega mergem la legături. De ce mă îngraș am zis. Mama, tot la legături. Am cordoanele. Ai cordoanele deschise? Ok. Să ne uităm dacă are karmă cu colega de serviciu, vrea să știe. Nu are karmă. Colega de serviciu e la fel ca reptilianul. Da, îi place să fie bossy, așa, să fie șef. Ce e aia? Bossy. Boss. Să fie șef. Da. Da, pentru că e permis. Pentru că te percepe pe tine, că îți place să te supui. Dacă vede cel puțin indiferență, nu autoritate din partea ta, măcar indiferență dacă percepe, nu o să mai aibă puterea să te dirigeze. În general. Spiritul meu spune exact așa, să subliniem
Nu dacă vede indiferență că îi întorci tu spatele, trebuie să vină din interiorul tău că ea nu reprezintă nimic în fața ta. Emoțional Exact. trebuie să-ți fie indiferentă. Nu doar Nu un că gest, trece da. pe lângă tine și te-ai întors cu spatele și te faci că nu o vezi și în sinea ta să strânge inima. Aia nu mai este indiferență. Aia deja e sindromul frică. inferiorității. Da, corect. Da. Bun. Notat. Dacă este benefic să facă tratamentul împotriva obezității prin injecții. 0. Bun. Mama, după ce... Acum, Mm? spune exact așa, acum ei este 0. Acum spiritul ei spune trebuie să-și gestioneze emoțiile. Să mergem la mama după ce am plinit acum 80 de ani, anemie severă, a căzut Frică de viață. și la ea. Da, foarte multă frică de viață. Foarte multă nereușită în viață. Nemulțumire de viață. E ca și când a trăit în spatele altora, Cam același ascunsă fel după a fost. alții. Nu? Mhm. Lipsită de încredere și de curaj ca și fiica, nu? Da, și s-a simțit inferioară mult timp. Da. Și bunica mea la fel, mama ei. Aceea, 3 generații indigo. Ați preluat Aia m-am și cu bucurat. succes acest Da. program. Și bucurat că n-am fată. Cât mi-am dorit eu, mai bine. Ai văzut? Da, Exact așa a zis spiritul meu. Ai văzut cum a vorbit mama și bunica prin gura ei? M-am bucurat că n-am fată. Zice, care este diferența între fată și băiat? Crezi că dacă ai băiat nu poate să trăiască ce trăiește o fată? Câți transgenderi sunt în ziua de astăzi? Da. Da, bine, am raportat la mentalitățile românești, cum sunt, că fata tot timpul trebuie să facă și băiatul să... Astea sunt convingeri și astea sunt limitări. Poate să găsească și băiatul o fată care să-l dirigeze, să-l conducă Da, corect. și el să facă treabă de femeie în casă, nu e exclus. Bun, dar să nu te gândești la asta oricum. Așa, ce-i transmite mama, ce mesaj are? Are nevoie de ea? Deci mesajul a fost ăsta, că e cauza pentru care i-a fost rău, da? Nu că se ascunde, și mama are victimizare. Victimizare, dar totodată și autoritate. Are o autoritate așa din ochi, din privire, Deci ar putea să fie autoritară, dar... E nefericită, într-un cuvânt. Chiar dacă o fi fost ea ca și structură, ca și impozare, impunere, o văd foarte lady, dar totuși îi percep în fața seriozității ăștia foarte multă nefericire. Da. Da, s-a simțit obligată să înghită, să accepte toate mizeriile vieții. Cam despre asta e vorba la majoritatea dintre oameni. Ce am de făcut referitor la ea? Acțiune. Să o facă și pe ea mulțumită și pe mamă? Nu, spiritul ei zice că nu trebuie să discutăm de mamă. Mama e mama, are lecțiile ei, programele ei, treaba ei. Ne referim strict la ea. Acțiune. Deci, la ce e legat de Miha. Îi spune exact așa. Există mai multe modalități. Vouă, umanilor, vă cam place în 2 moduri doar, dar posibilități sunt mult mai multe. Cu frumosul sau forțat. De bunăvoie sau forțat. Adică acțiunea. Dacă nu merge de bunăvoie, o iei pe aia. Spune exact așa. Noi, spiritul meu îmi dă coate și îmi face exact așa. Adică și spiritul ei a întrebat ceva de genul, sigur ai pățit-o, nu? Și am dat în cap că da. Prima dată sincronicități se apar.
Da, Tu ca să stai înțelegi. acolo și ți apar sincronicități care să-ți dea de înțeles, știi? Hai, e bine la ce te gândești, mergi înainte. După aceea încep oameni. Tu te gândești la o chestie, ei încep să spună exact și după aia tu faci, păi, da, eu m-am gândit la chestia aia. Spiritul e lângă tine și, adică, tot zice, hai, poate ai văzut, hai, poate ți-ai dat seama, hai, poate. După aceea începe prin vise, nu merge nici prin vise, iar încep oamenii, după aceea încep scandaluri, după aceea, și la un moment dat e ceva de genul, percep așa, ori spiritul îți dă un brânci să cazi, ori îți dă un șut în fund, știi? Adică ceva de genul, pac. Adică nu prea există. Când vine timpul schimbării, schimbarea trebuie să se facă. Nu că ne place nouă să stăm, că avem mâncărică, căldurică, păpică, deja e plafonare, nu mai există experimentare. Și să stai acolo tot timpul în vibrația aia joasă, pentru ce? Zice, îmi cere ajutorul doar să te țin în brațe, să plâng cu tine? Eu nu o să fac chestia asta. În timpul tău plâng o zi, plâng două, plâng 9, dar a 10-a deja măsatul, te iau și te scutur. Nu-ți convine, te iau și te arunc pe geam. Nu este nicio problemă faptul că cazi și ajungi la terapie intensivă, mi-arată 3 picioare, 2 picioare și o mână așa în gips. Nu este nicio problemă, este o altă experiență. Bun, copilul cel mare va rămâne în Anglia? Este benefic? De ce întrebăm despre copilul cel mare? Că nu avem voie să întrebăm despre copilul Păi am cel trecut mare. de la mama la ok. copii. Da, și de ce trebuie să spui eu compatibilitățile vieților și ale experiențelor lor? Pentru Că pe că- cordoane nu scrie. Ok. Pentru că el tot timpul îmi spune că vrea să plece și atunci nici eu nu știu ce să fac. Nu trebuie să faci nimic, tu trebuie să-i accepti lecțiile de viață, trebuie să-l susții și să-l încurajezi. De ce îl ții pe loc? Mama lui Mihaela spune. Spiritul tău spune chestia asta. Da. Că doar vreau să-i fie bine. Nu, tu nu știi cum să faci să-ți fie bine nici ție, da, păi lui care nu mai este în câmpul tău, spune. Asta Tu trebuie înseamnă că să n-ai faci încredere să-ți în fie el. bine ție, ca să poți să dai sfaturi să fie bine și altora. Corect. Da, este copilul tău, dar copilul tău și autoritate, tu ai știut ce e bine pentru el, în ghilimele mi-arată, ghilimele de rigoare, cât a fost în câmpul tău. Ai ieșit din câmpul tău, deja este o altă persoană, are alte experiențe. Tu, în continuare, ești mamă, va trebui să-i fii prietenă. De acum încolo, cam știe el ce e bine pentru el. Da. În ghilimele, iar îmi pune ghilimele de rigoare, dar pentru el acumulează experiență. Ok. Da, dar uite, stă mai mult pe jocuri, zice, și e cam dezordonat. Celălalt, ăla micul ăsta. Celălalt, da. Da, și copilul a zis pentru că este moale, adică ceva de genul tot așteaptă să, exact așa face, știi, și tot așteaptă ca An să facă ceva cu viața ei, pentru că nemulțumirea asta, energia asta acidă care o emană mama, îi bulversează pe toți. Ce a zis copilul cel mare? Spiritul meu spune, adu-i aminte sincronicitatea. Ce a zis? Că o să plece. Ce trebuie să înțeleagă ea din chestia asta? Exact ce vine în minte de la spiritul ei. Acțiune. Pleacă. Mergi. Mișcă-te. Fă. Trege. Da. Personajul care a intrat în viața ei vrea să știe de ce s-a simțit ea răsedusă și abandonată de el. Datorită emoției care mă scuzi, la cap mi-a arătat, datorită convingerii care o are. E deja programat. A avut karmă cu el? Nu. Drept dovadă că nu mai simte nimic pentru el. O experiență prin care ea trebuia să înțeleagă ceva probabil. N-a avut karmă cu el. Bun, următoarea întrebare. De ce am început să am vise în care mă cert cu diverse persoane și le spun că eu nu mai vreau să am religie, să mă las în pace? Nevoia de apartenență. Nevoia de afirmare. Nevoia de exprimare. Punct.
Da. În vis reușea să mai facă câte ceva, câte câte. Să Nu, mai se exprime. e partea ei subliminală care tot, împreună cu spiritul care tot îi... De-aia a și ținut minte visul. Da, Trebuia de să regulă țină nu. cont de informația asta. Da, pentru că de obicei nu își le amintește. Da, așa e. Bun, vorbesc în fiecare seară cu spiritul meu și chiar... Asta e zis-o. Nu, zice, spiritul ei spune exact așa. Nu drept dovadă, mi-arată mie și cu spiritul meu și mi-arată, deci ne arată pe noi ca și echipă și se arată pe ei ca și echipă. Zice și arată la mine cu spiritul meu, noi ne mai și certăm, da, ca într-un cuplu minunat, ne mai și certăm, ne mai și împingem, ne mai și dale noastre, știi? În schimb la ei zice, noi nu vorbim, ea doar se vaită. Deci zice, nu, noi nu vorbim, ea doar să vaită și după ce să vaită mai încerc să mă iau și în brațe. Adică zice, e cam răsfățată la chestia asta, zice, dar noi nu vorbim, deci noi nu comunicăm. Pentru că tot ce îi spun, adică mi-arată cum ea vorbește și să vaite și să gândește și bine, e tot un fel de vorbă și faptul că ea le transmite telepatic. Dar zice, exact așa arată, cum spiritul stă deasupra ei și cum ea tot vorbește și tot să vaită și tot să victimizează și tot să plânge și la un moment dat spiritul tot îi zice și îi dă prin semnale, adică îi dă frecvențe în tâmplă, ceva de genul taci, ascultă mesajul care îl primești și după aia o înțeapă tâmpla și ea tot continuă și după aia să vaită că o înțeapă tâmpla și după aceea la sfârșit când nu mai poate că o înțeapă tâmpla și că deci mi-arată spiritul că e epuizat, să-mi foaie așa energetic, știi? Și la sfârșit cere să o ia în brațe și nu ia în brațe și deci aia e conversația lor. Dureri de picioare ne-ai spus. De gât s-a spus. Păi așa ai făcut scanarea, s-a dus. S-au înțeles punctele. O deprimă apartamentul din Anglia. Lucruri multe, nu pot să dau din ele. Îmi acumulez mai multe și stagnează totul. Amân și nu iau decizii. Sunt delăsătoare. S-a înțeles deja? Da, s-a înțeles. Sunt plângăcioasă. Spune spiritul ei, nu, spune așa, e plângăcioasă. Nu e delăsătoare, e plângăcioasă. Nu vrea, îi place așa. Bun, să-și curețe casa, dar înainte de asta, hai să facem... Nu, mai are... A curățat cordoanele și se pregătește să le taie. Cu toți și cu vii și cu morții? Morții încă nu, dar la morți nu e o problemă, că de morții nu o să stea prea mult. Bun, hai să taie tot, că mai am 2 puncte aici. Da, 2 mai am doar. Ok, le-a smuls și cu vii și cu morți, a trimis informații repede și la vii și la morți în partea elaltă și a cicatrizat. Nu prea s-a axat foarte mult așa pe transgenerațional. Mai degrabă cordoanele astea cu vii au influențat-o acum și egregoarele și conștiințele colective. Să insiste pe curățare de religii, botez, cununie, să mai dau o dată comandă. Da, și mai ales că am cununat acum 2 ani. A cununat, a botezat tot ce a făcut, inclusiv ale ei, ale copiilor, încă o dată să dea comandă și să-și ia toată energia de acolo, să anihileze toate cuvintele, da. Să le transforme. Da. Mai avem ceva. În sfârșit, poate mi-aduc aminte. Pisicul negru stă mult pe birou când lucrez și parcă știe când sunt tristă, se uită la mine. Pisicile sunt recunoscute. Scuză-mă că intervin, dar când începe spiritul să vorbească, după aia pierd ideile, că sunt doar spiritul meu l-am observat și prea puține spirite care ți repetă. După aceea încep să-ți arate energetic și dacă mi arată energetic, vocabularul meu e perfect.
relata. Pisicile sunt recunoscute pentru simplu fapt că alchimizează foarte mult energia nebenefică, dar totodată te și anunță când sunt câmpuri primejdioase în jurul tău. Ea, având energie acidă, deci asta făcea, încerca să-i tragă, să-i mai ia, să o mai ajute, dar totodată o și avertiza de reptilianul respectiv. De asta te-a lângă ea mai tot timpul. Da. Are și o șopârlă mică. Ce să facă cu ea? Ea n-a suportat-o niciodată, dar nici nu se îndură să o... E benefic să o dea la un crescătorie de asta de... Exact așa spune spiritul ei. Întreabă pe Ioana că poate să spună, să relateze mai bine. Îi place Matrix-ul? La ce te referi? La te mine, întreabă. dacă îmi place mie Matrix-ul? Da, te întreabă. Da, nici șopârle nu îi place închisă, așa este. Este aceeași cutie, sunt aceleași condiționări, ba mai mult, poate și ar vrea să simtă. E ca și când ne uităm noi la televizor și vedem, îți dau un exemplu, Raiul. Știi? Și noi suntem închiși. Exact, și tânjim, wow, ce bine ar fi acolo, să miros florile, să ating, să nu știu ce, și noi suntem închiși și vine unul și ne dă, de fapt... Da, asta mi este și mie milă, că e și singur. Amalia, și când ținem câinii în casă nu e același lucru sau faptul că îi mai scoatem afară e... Nu este același lucru. Decât păsările în colivie și astea ce țin tot ce ții închis nu este benefic absolut deloc. Acvariu și colivie, da? Zice, cel mai bine, zice, ca să înțelegeți, cel mai bine, când ai zis de păsări închise, acvariu, pești și inclusiv șoricei din aia, porcișei de aia, șoareci de aia, așa, același lucru, zice, gândiți-vă voi cum sunt ei acolo, așa sunteți și voi, decât că la voi este o închisoare mentală, la voi cușca este mentală. Dar în schimb la ei este fizică, nu este mentală. Ba mai mult de atât, poți să-ți atragi și karmă dacă pui în suferință animalul ăla și o să vezi că în loc să evoluezi, da, la un alt prag în sus ca om deschis și citit, o să vezi că te duci și e posibil entitățile, că pot să facă chestia asta, să te pună să te reîncarnezi în șoarecul respectiv, să vezi și tu cum a fost. Și chipurile să te pedepsească pentru că ai făcut greșeli, da? Sub pretextul ăsta. Da, zice, da, acum iau-o și pe parte. Corect, dar iau-o și pe partea altă. Mai ales, zice, nu știu dacă înțelegeți acum, gândește din punctul de vedere al unui suflet, al unei energii care există și este nemuritoare. Gândește-te și dacă n-ar fi contractul respectiv, sufletul respectiv tot ar vrea să se ducă acolo să vadă ce a simțit sau l-ar năpădi, datorită emoțiilor cu care moare, l-ar năpădi părerea de rău și ar vrea să-și răscumpere greșeala. Deci tot karmă. Da. Și s-ar putea, Mihaela, în momentul în care o eliberezi, să te simți și tu eliberată. Referitor la ce a spus Amalia. Doar că nu cred că este mediul, adică ca și climă, și doar să o donez, tot în cușcă o donez. Nici nu știu cum să fac, asta e problema mea. Că este cel mai ok să o pui la pachet și să o trimiți în mediul ei, cu specificația să fie eliberată. Și asta înseamnă o căutare. Da, o preocupare. Nu, asta înseamnă, zice, în zona ei nu găsește așa ceva. Zice, exact așa, nu, zice, asta înseamnă acțiune. Ce zicea că vrea să plece într-o excursie? Foarte bine, să plece cu un loc de lampadar, mi-arată cușca așa cum o ia în mână ca super! Super, da. Și dacă își propune și găsește o destinație unde e bine și ei și reptilei, nu? Zice, în momentul în care o voi vedea că își face bagajul și și-a pus intenția că vrea să facă lucrul ăla, deși sunt foarte multe entități care vor încerca să pună bețe în roate, dacă ea e sigură că asta vrea să facă, nimeni nu o să o oprească, ba mai mult de atât va avea și protecția lui. Deci va fi reușită 100%. Ei trebuie doar determinare și hotărâre. Gata, asta fac și atât. Adică atunci când luăm acțiune în beneficiul nostru, spiritul e acolo și ne susține.
Da, și ne pentru că este deschide o și porțile. experiență nouă și tu ești hotărâtă și nimeni nu are voie să intervină în chestiile astea. Chiar dacă se vor încerca, percep câmpuri, percep entități care vor Da, încerca să dacă tu ești bruieze, sigură să pe nu știu tine, ce, nu... ai spiritul cu tine, adică și nu e, când ai determinare și hotărâre, e ca și când îți mărești câmpul foarte mult și deja să știe ce vrei să faci. Și ai ajutor, ai sprijin. Bun, hai să vedem că mai are o îndoială, dacă se descurcă să lucreze radiestezic și să continue să facă radiestezic, 99,9%. că n-are încredere în ea nici în zona asta. Zice, e a doua oară de când o auzi, zice, apropo, zice, știți că nu prea a vrut să facă sau știți că a vrut să se programeze și după aceea să amâne sau știți că i-a fost lene sau știți că a fost nesigură Da, sau știți că a trebuit să stau eu să-i scriu între degetele ei și la un moment dat îi venea să renunțe, zice, știți, nu știți, zice, vă spun eu. Wow. Wow. Cât de câștigați am fi să învățăm să ne ascultăm spiritul. Cât de câștigați am fi să ne găsim liniștea interioară ca să-l Spune auzim, exact așa, să ce nu ne risipim înțelegi. în amănuntele astea materiale din afara noastră. Ce Da. nu înțelege ea momentan, de fapt ce nu vrea să înțeleagă. Zice, hai, când trebuie să dați vina pe entități, aici nu mai dați vina pe nicio entitate. Ne referim strict la practica asta. Orice practică ok, e binevenită, e o experiență, nu-l deranjează și Reiki dacă faci și vrei să te interferezi, iar nu e nicio problemă, poți să-l faci și pe ăla și tot ce vrei să faci, dar Păi da, inclusiv contracte și Da, prietenii bineînțeles. cu oricine, ei nu se opun, am văzut Nu foarte se bine opun. că Este ei ne o dau altă libertatea experiență. să o facem, da, ca Corect. să înțelegem cât mai E mult. ceva de genul, până să nu dai cu simțim. capul de Da. pragul de sus, n-ai cum să înveți lecția. Da. Dar în cazul tău, ținând cont că ego-ul tău este fragil, tu ai nevoie de susținere și ai nevoie de susținere sinceră. Asta vor face grupurile de susținere din radiestezie. Tu ai nevoie ca oricând ai o întrebare, tu momentan, deși ți s-a scos îndoiala, simți să o reactivezi. Deși ți s-a activat încrederea în tine, vei tinde să reactivezi și neîncrederea în tine. Tu ai nevoie ca cineva să fie în permanență, să spună fă aia, fă aia, fă aia, fă aia. Ai la orice oră susținere. Exact susținerea care nu ți-au oferit-o părinții tăi, o poți găsi aici. Tocmai de aceea ți este benefică, pentru că vei învăța să-ți gestionezi și să-ți recunoști emoțiile. Plus că Dar fără acțiune... Da, plus că vei putea găsi răspuns la toate întrebările, că iei pendulul în mână și începi să întrebi. Corect. Și toate curiozitățile ți se vor oferi. Atenție, spune spiritul meu, mulți confundă pendulul sau ansa sau ansele cu divinația. N-are nicio treabă, tocmai de aceea este foarte important mentorul cu care lucrezi. Foarte important mentorul cu care lucrezi. Nu te-a pus să chemi înger, nu întrebi de altă persoană, nu intri în liberul arbitru, nu faci rău cu pendulul respectiv. Lucrezi doar cu spiritul tău, că el te inspiră în măsură. Pendulul respectiv este un instrument care răspunde, mi-arată cum pleacă, cum îi zice, pleacă energie de la subconștientul tău, pentru că tu deja deții informația în tine. Exact. Deci pendulul răspunde, faptul că el se mișcă, cum să spun, mintea ta îl face să se miște. Atât. Nu că îl chem tu pe arhanghelul nu știu care și îl întrebi și îți mișcă la pendul. Nu, este total greșit și eronat. Deschizi portalul, ăla îți poate influența informația din minte și poți deschide portalul, cum zici tu, și poți ajunge mâine, poi mâine, cine știe pe unde. Corect. Dar corect. Când ești curat și ai doar spiritul alături, nu poți decât să găsești răspunsul corect. Găsești informația care este în tine deja, pentru că noi avem informația întregului univers în noi. Exact. De-aia avem mii de vieți și mii de experiențe pe 11.000 de planete. Noi deja deținem informația, doar că o deținem în stare latentă. Bun. Curățarea casei? Locuința de unde au plecat chiriașii. Da. Un portal îi închide și îi curăță jumătate din el.
din cauza portalului au și plecat. A, da? Mhm. Acum are niște musafiri acolo. Să-i țină, e ok? Ce cu ei? Nu, că stau doar o vor săptămână. sta Tu mult. ce intenție ai? Și care era, de fapt, întrebarea finală, Mihaela? Cu apartamentul ăla, să-l mai închiriezi sau să-l ții pentru tine? Da, păi trebuie să-l închiriez, că am făcut credit și trebuie să-l plătesc. Să scoți Adică, Da, se va închiria. deci e benefică lucrarea, așa cum și-a propus-o, da? Cu închiriat. Corect. Bine. Foarte benefică e. Cam astea au fost de-aia și întrebările. mă gândeam să iau un apartament mai micuț, ca însă la poziția și care este mai mare, tot timpul va avea, să zicem, mușterii, că este lângă o școală și lângă un mall. Nu ți Iar este unul... benefic. Nu, ok. Îmi Iar gândeam pentru că... că faci acțiune, nu ți este benefic, pentru că percep că odată cu... în momentul în care începe acțiunea în viața ta, în momentul în care începe acțiunea cu hotărâre și determinare în viața ta, robinetul abundenței va curge și mai mult. Vor apărea oportunități și mai mari. Dar ție nu prea trebuie acum legătură energetică la alte case, la alte spirite ale caselor cu actualul. Da, sincer să fiu, asta era una din îndoiel, că iarăși să fac chiar să trag. Nu, simțeam că nu pot să mă concentrez pe treaba asta și... Folosește ce ai acum. Partajul. Da, care e complicat și ăla-ți dă bătăi de cap. Folosește ce ai acum. Mai bine investesc și mă fac cu cursuri și mă pregătesc eu pe mine. Și... Da. Ok. Bună idee. Deci a bifat spiritul tău o chestie de aia cu verde, așa, de 2 metri, cred, așa. Dragul de el, știu că-l supăr, dar nu vreau. Hai că acum nu l-ai supărat. Nu, zice că nu e vorba, zice că nu se supără niciodată, dar și ei câteodată se... cum să spun, la un moment dat nu-l mai percepi. Și la un moment dat, tot comunicând cu el în gol, e ca și când la un moment dat sunt unele spirite care orice ar face, atâta timp cât tu nu-i asculți, cât tu nu ești atentă la semnele și la cuvintele pe care ți le spune, închide canalul. Ca nu cumva canalul acela să fie interferat. Înțelegi? E ca și când se retrage. Nu se retrage, stă acolo, dar ceva de genul, ca să nu lase canalul deschis să mai fie bruiat și de alții, îl va închide, pentru că e ceva de genul, el consideră că tu încă nu ești pregătită. Spiritul tău spune exact așa. În cazul de față, eu deja începusem să cred că ea este puturoasă și că este încă la creșă și că încă mai are nevoie de pamper și de scutec. Tocmai de aceea, de fiecare dată după ce îmi făcea capul atât, îmi cerea să o iau în brațe, o luam în brațe, exact ca un bebeluș care își cerea suzeta ca să poată să doarmă, se comporta. Exact. Da. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Vedem, mai are Amalia cu sursa, cu Pământul? Nu. Mihaela, din centrul tălpilor tale, îți imaginezi acum 2 fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc și le vezi cum cresc cu toată voința, cu toată puterea ta, cum cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te unești cu acea sferă mare luminoasă de energia pură a Pământului și o îmbrățișezi și o iubești și mulțumești cu recunoștință pentru susținere și te încarci, te vizualizezi ca un plin, ca un stâlp de lumină până în creștetul capului. Umpli toate celulele tale, toate câmpurile tale și ștergi orice amprentă a neputinței, a neîncrederii și toate care au mai fost cu această energie puternică de încredere, de voință, de determinare, de autoritate, de siguranță pe tine, toate celulele și toate câmpurile tale până în creștetul capului. Și ambele emisfere le echilibrezi și le umpli cu această frecvență de stabilitate, de încredere, de putere și te conectezi acum cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Te reconectezi cu toată voința și puterea ta
și îți recuperezi din nou matricea originală cu toate valorile tale, cu iubirea față de tine, cu încrederea în tine, cu voința ta, cu puterea ta, încrederea în tine încă o dată, cât mai des repeți, și te întorci și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și mai dai comandă odată să se integreze cele trei părți, suflet, spirit, minte. Lucrează, Amalia? Inimă. Și curățarea casei unde locuiește, nu știu dacă am făcut-o. O cameră. Și mașină, și mașina, da. Mașina ți aparține, zici? Da, mașina e pe numele meu. Așa. Da. Și robinetul abundenței, să vedem dacă mai Am are ceva spus. de adăugat. Bun. Odată cu acțiunea. Bine. Va curge și mai mult. Ia să vedem conștientizarea cât are, că energia, probabil că 78. și-a recuperat-o. 78 conștientizare la a doua sesiune de hipnoză. Da, mi se pare cam puțin, dar n-a avut timp să lucreze cu ea, a fost și bruiată. Și acum să sperăm că o să reușească. Dacă mai ai nelămuriri, Mihaela, că noi am încheiat. Metabolizare, dacă are zile, Amalia, de metabolizare. 10. Destul și astea. Cum te simți, Mihaela? Ești mai bine? Da. Ți-ai mai revenit? Da. Ești stăpână pe Da, situație? Pe tine? Zi. Acum, da. Ai reușit Acum, să da. stai acolo liniștită că n-am terminat? Ok. Ce ai zis? Ce ai vrut să zici? Vroiam să întreb pe urmă cu Amalia după 30, dar după ce... După ce închidem. Acum, dacă ne dai acceptul de publicare ca să închidem. Da, sigur. Mulțumesc.